Salut și bine te-am regăsit la sezonul 3 din Setup Showcase! Seria în care vă fac review-uri la setup-uri și dacă am cu ce vă dau sfaturi de cum le puteți îmbunătăți sau ce mi-a plăcea mie să schimbați la ele. Nu este nimic personal, puteți să schimbați dacă vreți sau nu, este doar părerea mea. O să facem o leacă mai diferit setup showcase-ul ăsta, înainte le făceam pe teme, dar era foarte greu să fac asta pentru că era foarte greu să adun mai mulți oameni cu setup-uri scumpe sau mai mulți oameni cu setup-uri de laptop sau anumite teme, așa că de acum, pur și simplu în scrierile pe care le primesc, le voi arăta în acest video câte 5 dintre cele care îndeplinesc toate condițiile și indiferent că e un setup scump, că e un setup ieftin, că e un setup laptop, voi primi sfaturi. Și dacă vrei și tu să primești sfaturi, uită-te în descriere ca să vezi toate regulile pe care trebuie să le parcurgi sau să le faci ca să fii în Setup Showcase. Seria va continua atâta timp cât voi avea oameni care să participe, așa că go there. Și înainte să încep acest video, nu uitați să dați un like și un subscribe dacă îți place genul ăsta de content, mă ajută foarte mult să continui ceea ce fac și hai să trecem la video. Eu i-am pe toți cei înscriși aici pe telefon, am să vă citesc de aici. E mai ușor să ții minte că să... n-am prompter, am mai spus asta în videouri. Și vă citesc de aici în timp ce vă arăt și poze despre setup-urile lor și le comentăm împreună. Primul participant sau înscris, sau cum vreți voi, că nu e o competiție, nu câștig nimic, este Edward, are 15 ani, este din Piatra Neamț și spune că pasiunea lui este gaming-ul, a început la vârsta de 7 ani, când de ziua lui a primit un Nintendo 3DS. Am avut și eu un Nintendo 3DS și a fost jucăria genială din copilăria mea. Fun fact, pentru cine știe, am fost un console guy person, cum veți voi, am jucat numai pe console până prin clasa a 10-a, 11-a. Apoi un PS3 de care s-a îndrăgostit și încă îl are prin casă ca amintire, iar la 10 ani tot de ziua lui a primit un PS4 și la 13 ani și-a cumpărat singur calculatorul actual din bani strânși la colindat în 3 ani și din niște obiecte pe care le-a vândut. Setup-ul folosește pentru gaming și streaming și sper să îți placă setup-ul meu. Asta vom decide. Hai mai întâi să vă arăt o poză cu întregul setup și să vorbim o leacă despre specificațiile acestuia. Componentele calculatorului sunt o carcasă NZXT H440 cu 3 fanuri în față și unul în spate, o placă de bază MSI X99A SLI+, 4 plăcuțe de 4 GB RAM la 2666 DDR4 G-Skill, un i7 5820K la 3,3 GHz, 6 nuclei și 12 thread-uri, o placă video de la până Y, GTX 1080 Ti de 11 GB, un cooler de la Corsair H45 220 mm, un HDD Western Digital Blue de 2 TB, un SSD de la Crucial MX500 de 500 GB, un NVMe de la Crucial P2 1 TB și o sursă Corsair TX 650W 80 Plus Gold. Iar ca periferice are o tastatură Drevo Trifing, nu știu cum se pronunță, V2 cu switch-uri brown, un mouse Glorious Model D, niște căști HyperX Cloud 2, un microfon Tonor Q9 și un webcam Logitech G920. Monitorul principal este un Asus TUF VG 249Q1R de 24 de inch, 165 de Hz IPS Full HD și monitorul secundar este un BenQ 24 de Hz, 2K 60 de Hz. Hai să vedem o leacă despre setup-ul său. Bun, în prima poză pe care v-am arătat-o și mai devreme este setup-ul complet. Deci prima chestie care mi-a sărit în ochi și nu înțeleg ce cu ea, nu neapărat că îmi displace, dar ce cu bandana aia pusă acolo pe cum îi zice, brațul microfonului. Nu înțeleg ce cu bandana aia. Pot să spun că nu-mi place, poate o chestie personală de-a ta, arată cel puțin interesant, bandana în sine e frumoasă. Nu îmi place și nu înțeleg de ce e calculatorul invers. Probabil ca să vezi în interiorul lui, dar mi se pare așa un... Gen, arată mult mai urât cu spatele și cu toate cablurile pe afară decât dacă nu ai vedea în interiorul lui. Pentru că nici nu e o carcasă făcută ca să vezi interiorul ei. Chiar personal ți-aș recomanda să schimbi carcasa. Găsești, de exemplu, Acheris Naos la 350 lei, care e super carcasă, ți-ai încăpea tot în ea și e frumoasă și cu geam rabatabil și cu ce vrei tu. Sau pur și simplu ai putea muta monitoarele și toate chestii în cealaltă parte și în partea dreaptă, cum ai venit, să pui calculatorul cu panoul deschis cum vrei tu.
Dar, na, asta e sfatul meu, aș întoarce calculatorul sau chiar aș muta și lăsa capac deschis dacă așa-ți place ție, pe cealaltă parte. Nu înțeleg de ce n-ai face chestia asta. Nu înțeleg pe ce ai pus lumina, deci nu mă deranjează lumina pusă acolo pe sus, pe carcasă, că și eu mai fac asta uneori, dar nu înțeleg pe ce-i pusă și nu pare sigur pusă, adică eu aș monta-o altfel, nu știu, aș pune-o altfel, că acolo așa nu pare ok, plus că, sfat de la mine, e mult prea departe de tine și se difuzează mult prea mult lumina, creează umbre în spate, tot din păcate și eu am umbre de asta în spate. Ia-ți o lumină care să fie mai aproape de tine sau ia-ți un softbox. Poți să-ți iei, văd că în spate biroul mai o leacă de spațiu, ia-ți un softbox, e undeva la 100 de lei softbox-ul, mai cumperi un bec eventual inteligent pe la 100 de lei sau 70 lei, ceva de genul, și costă 70 lei. Asta îți fac și eu de curent, că tot zic din metoda asta. Și poți să pui softbox-ul în spate și îți bate o lumină foarte bună, difuză cum trebuie. Poți să o modifici fiind bec inteligent la ce temperatură vrei tu și mult mai ok decât o lumină de genul. Lumina aia de genul aș pune-o în spatele monitorului unde ai webcam-ul, pentru că ți-ar bătea direct în unghiul în care vede și webcam-ul și ar fi mult mai aproape de tine și mult mai ok, pentru că văd că e pe un fel de trepied care sigur se mai înalță puțin. Revenind la periferici și la mousepad sau ceva, n-am ce să mă plâng, fiecare ce periferici vrea își cumpără. Biroul în sine curat, foarte îngrijit. Cablurile lasă de dorit, dar foarte mult am impresia că cablurile lasă de dorit din cauza cablurilor pe care se văd fix în fața calculatorului, care dau foarte prost. Sub birou, din ce văd, îs câteva cabluri pe care le-ai putea ascunde foarte ușor, puturosule. Și spun de ce le poți ascunde foarte ușor, că văd că ai o placă acolo. Deci placa aia, deci foarte ușor să iei un scotch, deci atâta, un scotch. Ridici toate cablurile sub placă, le lipești așa de placă și ai terminat, ai totul făcut. Altă poză cu setup-ul mai din față. Da, din nou, foarte clean. Mi-ar fi plăcut să ai monitoare la același nivel, pentru că sunt aceeași dimensiune. Ai putea foarte ușor să-ți iei ca mine un suport, uite, de ăsta de monitor, care e undeva la 150 de lei și e game changer. Chiar dacă unul are rama mai groasă decât altul, tot se vede mult mai bine. Mai ales că mi se pare că e foarte jos, nu știu cât de mic e și statutul, dar mi se pare că e prea jos. Și deci o chestie pentru tot, ca să știți, la calculator, ideal este ca monitorul să fie la nivelul ochilor, deci aici. Deci tu când te uiți la calculator drept, trebuie să-ți vină aici, în mijlocul monitorului, și la tine mi se pare că stai așa ca să te uiți la el. Deci nu e ok, nu e ok. Ia-ți e 150 lei, nu e așa de scump, poți să strângi bani pentru el. Interiorul calculatorului, acum nu știu dacă l-ai asamblat sau nu, na, o iau și eu pe presupunerea că ai fi făcut-o pentru că pari pasionat. E foarte curat, foarte bine îngrijit, se vede că ai multă grijă de el. Văd acolo ceva care lucește, sclipește sub, gen pe PS Shroud, nu știu ce e aia, dar, na, nu știu, arată ok, arată foarte ok calculatorul, foarte îngrijit. Mousepad-ul ai putea să-l bagi o leacă la spălat, ai merge o spălare. Și tastatura de altfel ar merita o spălare bună. Dar în rest arată foarte bine, foarte curat. Mi-a dat o poză cu scaunul. Na, scaunul îngrijit, e un scaun, adică... cred că e scaunul meu, numai că cu o altă culoare. Da, asta a fost tot. Overall, eu ți-aș da un 8 solid pentru că nu ai mare lucru de schimbat la setup-ul tău. Să ascunzi niște cabluri și să schimb lumina aia din unghiul în care îi, plus, pentru că, mai ales că, uite o chestie, ca să zic de pe acum, dacă tot vrei să faci streaming, să o zic din experiență, ori ai două lumini ca mine care vin direct spre tine, ori ai una mare care vine de deasupra din față, ori o lumină care vine din unghiul din care filmează și camera, pentru că dacă tu filmezi din unghiul ăsta și lumina vine din unghiul ăsta, partea principală a feței va fi umbrită, ceea ce nu este bun. Așa că mută lumina în spate unde e webcam-ul să-ți bată fix pe fața ta, pentru că este mult mai ok. Chiar dacă este mai deranjant, știu, este mult mai ok totuși. Și eu acum stau cu o lumină, uite aici în ochii mei și cu o lumină uite acolo în ochii mei, dar dacă vrei să faci cu adevărat conținut bun, trebuie să faci chestiile astea. Așa, deci nu am ce să-ți reproșez, nu am ce să-ți reproșez. Legat de specificația calculatorului sau așa, băi, dacă ți-i duci pentru ce ai tu nevoie, n-am nimic de comentat. Foarte bine asamblat, foarte frumos totul. Mie îmi place. Din nou, ai un 8 din 10 și sper că te-au ajutat sfaturile mele sau că o să te ajute. Și haideți să trecem la următorul participant.
Bun, următorul nostru participant la Setup Showcase este Cătălin. Spune că are 13 ani, este din Ploiești și hobby-ul său, ca majoritatea dintre voi, este gaming-ul. Hai să vorbim mai întâi despre specificații calculatorului, ca de obicei, și după trecem la periferice și vorbim pe larg despre sistemul în sine. Specificațiile setup-ului sunt: carcasa calculatorului este un Silentium PC Armis AR7X Evo TG ARGB. Băieți la Silentium, că și așa ne cunoaștem, schimbați, fraților, numele astea de la carcase, că mă doare capul. Schimbați-le. Placă de bază Asus Prime B550 Plus, procesor Ryzen 5 3600, RAM TeForce Delta RGB Wide de 3216 GB, un cooler ID Cooling ZoomFlow 240X RGB, 1 TB de SSD Kingston A2000, placă video RTX 2060 cu un OC dat de el, nu ne-a spus cât este OC-ul, o sursă Corsair de 650 de W, 80 plus bronz. Iar perifericile sunt în următoarea ordine: căștile Aquiris Sirius, tastatura HyperX Alloy Origin Core, mouse-ul Glorious Model O, microfon Razer Siren Mini, un monitor de la Samsung de 144 de Hz și un webcam 2K, nu mai știu exact modelul. Hai să vedem o leacă setup-ul său. Mi-ai trimis destul de puține poze, destul de mititele făcute, dar pot să observ că ai un birou destul de mic, încastrat cumva într-un dulap, cum e mobila făcută pe vremuri. Totuși, frumos aranjat, curat, scos de webcam-ul ăla, ce webcam e. Văd numai două cabluri care atârnă, care sunt cabluri din încărcare de la telefon sau ceva. Mă gândesc că poate deasupra ai pus un prelungitor sau ceva și de acolo stă galea. Și eu fac chestii de genul, deci nu așa. Și mai văd cablu de la microfon, cablu care ar putea fi ascuns mult mai ușor, trăgându-l prin stânga microfonului, fix pe acolo dacă se poate, sau măcar să-l bagi înspre colț de tot, nu să vină din spatele monitorului. Știu că l-ai băgat probabil prin gaura aia de la monitor pe care l-au multe, dar e mai urât e așa decât dacă îl bagi direct prin colțul ăla de acolo din spate. Ți-am arătat aici cu o săgeată. O chestie absolut urâtă, incomodă, cum vrei tu, nu-i bine din niciun punct de vedere. E calculatorul pe care îl ai sub birou. Unul la mână. Este foarte incomod să ai cu PC-ul acolo. 2 la mână. Este foarte rău pentru calculator. Se adună praf, se încălzește mai repede, scade durata de viață, performanța, etc. 3 la mână, nu înțeleg de ce l-ai acolo, pentru că se vede clar că ai loc de el pe birou. Deci ai loc acolo sus, ai loc pe birou să-l bagi fix acolo în colț dreapta, o grămadă. Sau dacă tot îl ții sub birou, pune-l cu fața spre tine, în dreapta sau în stânga, bine în dreapta, că văd că tu stai mai în stânga cu birou. Nu e ok deloc, deci nu este deloc ok. Nu faceți asta, copii. Nu! Stop maltratarea calculatoarelor, nu mi-a puneți pe dea. Oribil. Calculatorul în sine înăuntru, nu știu dacă este făcut de tine, ar trebui să începeți să menționați dacă sunt făcute de voi calculatoarele, ca să știu ce zic despre ele. Airflow, ce prost, cable management-ul este foarte bine făcut, toate sunt foarte bine puse, n-am nimic de reproșat la capitolul ăsta, totul e bine integrat, frumos, dacă e făcut de tine, bravo, foarte, foarte frumos. Se vede aici că ai reușit să ascunzi de cabluri în spate, pentru că în poza asta se vede că cabluri acolo, în poza din față nu prea se văd. Ai putea totuși face mult mai bine treaba asta luând o șină de aia de cabluri albă, sau da, albă, cred că albă ai tu, da, albă e peretele tău. O șină de cabluri albă, sunt așa mai groase, cam așa să zic. O pui acolo și bagi toate cablurile în spate, crede-mă, va face minuni. Și, de exemplu, dacă tu ai un cablu care trebuie să la nivelul ăsta, un cablu care trebuie să la nivelul ăsta, pur și simplu faci o găurică sau două, cât ai tu nevoie, în laterala șinei ăleia, bagi cablu pe acolo și de aici vine în sus și vine așa toate frumos, șup, șup. Foarte util sfatul ăsta, crede-mă, fă chestia asta dacă poți. În rest, nu am să zic despre setup-ul tău. Am să-ți dau numai un 5, pentru că calculatorul ăla pe jos și modul cum e și pus pe jos e pur și simplu odios. Deci e odios, scuze. În rest îmi place. Ai putea urca la un 8 lejer doar dacă ai mutat calculatorul sus și ai lua o șină de aia de cabluri, cum ți-am spus eu, ar fi
un game changer, un maxim game changer. Deci și prelungitorul pe care probabil l-ai sus, l-aș muta jos sub birou. Pentru că ai și unde s-a ascuns cablurile acolo jos sub birou. Deci cam astea sunt sfaturile mele pentru tine. Dacă vrei să le aplici bine, sper că o să te ajute cu ceva și haideți să mergem la următorul participant. Următorul nostru participant este unul din abonații mei mai vechi, din ce știu, și mai de pe la început. Nu-i că e în vârstă, dar nu-i copil ca voi, mai mare decât mine. Numele său este Cătălin Kazak și mi-a spus așa: după cum ți-am promis, trimis și eu setup-ul meu cu mențiunea că la partea cable management stau prost, aștept recomandări. Sper să fie ok pozele, că nu am o luminositate foarte bună în birou. Are 37 de ani dacă erați curioși, locuiește în Brașov, de origine este din Rădăuț, este traducător și interpret freelancer ca profesie, scuze, și ca hobby-uri jocurile video cu pregătire de strategii, pescuitul, literatura, fantasy, fotbalul și board game-urile. Folosește calculatorul în special pentru muncă, lucrează de acasă, de aceea nu piratez Windows și Office, iar când mai am timp mai bag și un joc, de obicei single player, nu prea am timp să mă joc online. Hai să vedem mai întâi specificațiile setup-ului său. Are o carcasă Thermaltake V200 Tempered Glass RGB, un cooler pentru procesor Silentium PC Fortis 3, o sursă de la Seasonic Core GM80 Plus Gold 650W, o placă de bază MSI MEG X570 Tomahawk Wi-Fi, o placă video Gigabytes GeForce RTX 3070 de 8 GB, un procesor AMD Ryzen 7 5800X, o memorie Corsair Vengeance RGB Pro SL White 32 GB 3200, un SSD de la Corsair Force MP600 Core de 1 TB, un monitor de la Gigabyte de 27 de inch, 144 de Hz FreeSync și G-Sync compatible, boxele 2.0 Edifier R1280 dB de 42 de W, scuze, tastatura gaming Cougar Vanguard, încă o tastatură wireless Asus W2500, mouse SteelSeries Rival 110, mousepad gaming Redragon Taurus, router wireless Xiaomi Mi Router 3C, sistem de operare Windows 10 Home și aplicațiile Microsoft și așa mai departe. Bun, hai să comentăm puțin setup-ul lui pe live, să spunem așa. Prima poză este cu setup-ul în sine, adică tot ce se vede. Îmi place foarte mult camera, foarte tare făcută, foarte tare vibe-ul din ea. Chiar arată un loc plăcut de lucrat. Atâta doar că pare cam întunecată, cam puțin lumină și eu prefer lumină naturală într-o cameră în care știu că trebuie să lucrez mult. Dar poate ție nu-ți place. La cabluri, da, ai o problemă, văd că ai o grămădoaie de cabluri acolo în spate. Pentru cablurile alea sunt tot felul de soluții. Poți să sunt boxuri pentru asta de la Ikea. Poți să iei un box, costă parcă 30 de lei. Sunt și mai lungi și mai mari și mai largi, sunt mai multe dimensiuni. Iei un box de ăla, îl pui în spatele monitorului și bagi toate cablurile acolo frumos. Poți să iei, dacă nu, o șină de cablu neagră pe care să o lipești, că am văzut că acolo e un fel de bucată de lemn, așa în lung de 90 de grade. Pui pe bucata aia de lemn care stă în fața ta, o lipești, bagi cablu în ea, nu-ți vezi nimic, frumos. Îți las aici cum arăta șinele astea de cablu și așa mai departe. În rest, foarte bine, foarte curat, chiar e curat, adică în afară de cablele care văd acolo în spate atârnând, arată foarte bine. Monitorul l-aș pune pe un suport pentru că tu pari înalt și pari cam jos pentru tine și mi se pare incomod din nou să stai așa la monitor când ar trebui să stai drept și mijlocul monitorului la nivelul ochilor tăi. N-am ce să comentez altceva. Calculatorul tău, nu știu dacă e asamblat de tine. E asamblat de tine? Nu cred că e asamblat de tine. Nu-mi place că n-ai scos treaba aia pe care scrie Tempered Glass acolo pe carcasă, gen do it, scoate-o. În rest, foarte tare, îmi place coolerul mare, îmi plac coolerile pe aer mari. Cablurile nou. Nu mi-ai dat poze de sub birou totuși, asta nu-mi place deloc pentru că nu știu ce să zic de pe acolo ce ar trebui schimbat.
Păi ce pot zic, na, îmi place foarte tare chestia aia pe care ai pus routerul. Nu știu dacă e făcut special pentru asta sau pur și simplu era acolo. Am să-ți dau un 7, pentru că în afară de cablurile alea nu văd niciun fel de chestie urâtă pe setup-ul tău. Îmi place că ai o schemă de culoare, totuși eu aș pune RGB-ul cât și desktop-ul ceva să potrivească cu verdele ăla, cu culoarea aia de cărămidă pe care ai tu în cameră. Mi se pare că ar fi mult mai ok, dar dacă ți pe așa poți lași pe albastru. Bă, un 7 din 10 e un review foarte scurt pentru că nu prea am ce să arăt la setup-ul tău. Nu prea mai dat poze de sub birou, nu am văzut exact ce trebuie să văd. În afară de cablele aia chiar nu am ce să reproșez. Ai un setup curat, îngrijit, perifericile sunt curate, totul e ok, pus la locul lui, totul e foarte ok, foarte ok. Deci ai un 7 din 10 doar pentru că nu știu ce ai sub birou. În rest, tot respectul, foarte frumos setup, să stăpânești sănătos și dacă mai vrei sfaturi, noi oricum ne știm, mai vorbim, poți să-mi lași mesaje pe Messenger. Și hai să trecem și la ultimul participant. Bun, ultimul participant este, de fapt, se numește Daniel Ștefan și mai cum? Mihăilescu, Daniel Ștefan Mihăilescu. Acesta ne spune despre el că are 14 ani, este foarte pasionat de tehnologie și îi place foarte mult să se dea pe bike. Treci pe bicicletă, suntem în România. Dar trecem mai departe. Hai să vedem componentele calculatorului său, ca de obicei. Are un procesor Ryzen 5 3600X, o placă video RTX 2070, o placă de bază B550 Prime Plus, un SSD de 1 TB, nu i-a spus brandul, un AIO de la ID Cooling ZoomFlow 240, băi, toată lumea are AIO ăla și am auzit că e foarte prost în același timp și cumpărați toți. Deci am auzit atâtea lucruri proaste despre el, de ce nu mai cumpără lumea? RAM HyperX Fury 16 GB la 3200, o sursă de la Seasonic, nu mai știi modelul. Iar la periferici o tastatură HyperX Alloy Origins, un mouse de la ROG Chakram, cred că se pronunță. Mousepad HyperX, monitor AOC de 144 de Hz. Mai urmează încă unul la fel, zice. Căști HyperX Cloud 2 plus o tabletă pe care o folosește ca al doilea monitor. Am văzut foarte des treaba asta că tabletele folosesc ca al doilea monitor și îmi place foarte tare ideea. Facem mult din puțin, așa era vorba. Hai să uităm o leacă la o poză cu biroul lui. Mi-ar fi plăcut să-mi dai o poză cu biroul tău și mai pe lumină. Biroul tău se vede că este curat. Văd că ai niște stickeri într-un colț pe perete, super tare touch-ul. Îmi place că folosești pușculița pe post de headphone stand. În rest, super curat. Pe bune, foarte curat. Nu văd cabluri care nu sunt necesare, cum sunt cablele la periferici, care nu ai ce face cu ele. Foarte, foarte, foarte tare. Din nou, mi-ar fi plăcut totuși să le văd mai pe lumină. Și mi-ar fi plăcut să văd o poză mai de ansamblu cu birou, pentru că nu dau seama exact. Ai un fel de birou în L, de ai calculatorul pus în cealaltă parte. Îmi place ideea, nu zic nu, îmi place. Dar nu înțeleg exact cum funcționează. Îmi place cutia pe care a fost cutia de papuci pe care a fost sub calculator ca să ascunzi cablurile. Faceți chestia asta. Arată mult mai bine decât să atârni cablurile. Băi, ia o cutie de orice fel care ai prin casă sau du-te și cumpără la Pepco o cutie simplă de carton, vopsește o culoare ce vrei tu, desenează pe ea, lasă-o așa cum îi, dar arată mult mai bine și costă foarte puțin. Cable managementul este on point la calculatorul tău, cât și la birou. Foarte bine făcut la ambele. Dacă calculatorul e făcut de tine, tot respectul meu, deci, deși tind să cred că nu e făcut de tine și vă spun și de ce, pentru că modul cum au fost puse fanurile în acel fan hub trebuie gândit și mulți copii nu știu să facă asta. Deci și foarte greu să obții chestia aia, cred că nu este făcut de el, dar mă pot înșela, dacă este făcut de tine, tot respectul meu. În interior la fel, foarte bine făcut. Apreciez ce poze bune ai făcut. Cele mai bune poze de când fac setup showcase de anul trecut. Cele mai bune. Așa să faceți toți poze, fraților. Așa să trimit poze cu un calculator. Așa. Foarte tare. Foarte bine cable managementul făcut. Îmi place Groot. Îmi place Groot ăla de acolo pe care l-ai pus. Scuz dacă e printat de tine. Foarte mișto făcut, dacă e printat de tine, poate îți dau un e-mail să-mi prindești mie ceva contra cost, desigur, adică nu moca, așa? Băi, n-am ce să zic. Curat, îngrijit, frumos,
efectiv nimic. Ești de un 10 din 10. Nu voi merge de specificații, că fiecare ce își permite și așa mai departe. 10 din 10. Aș vrea sfatul și ții cum arată altora să-și cumpere un braț pentru monitor, dar am și un monitorul ăla, bine, eu l-am pe braț pus, dar știu că pe piciorul său care vine poți să ridici destul de sus, deci sigur și poți să ridici mai sus dacă ai să mai crești sau dacă, din nou, să fie monitorul la mijlocul monitorului la nivelul ochilor. În rest, foarte bine. 10 din 10, tot respectul meu. Bravo, domnule Daniel Ștefan Mihailescu. Astea au fost toate setup-urile. Sfaturile astea, dacă le poți aplica și la setup-ul tău, aplică-le, n-am nimic împotrivă, ba chiar te încurajez. Dacă îți place această serie și te bucur că ai venit, arată-mi asta printr-un like, abonează-te, te rog, pentru că uite cât de puțini oameni sunt abonați aici pe canal. Pune și clopoțel de notificări, scuze, dacă nu l-aveai deja, ca să vezi fiecare dată că pus un nou video. Spune în secțiunea de comentarii ce crezi pe sfaturile pe care le-am dat, dacă ți-au fost utile, care setup-uri ți-au plăcut, dacă nu. Și verifică secțiunea de descriere ca să te înscrii și tu dacă vrei să participi. Eu am fost gazda ta simplu, îți urez o zi sau o seară genială în funcție de când te uiți și stay techy!